Hai, salut bebe și fete, eu sunt Lupu și astăzi vom lua noua placă care s-a băgat. Am ajuns și eu la... Am ajuns! Prima dată când ajung și eu la 225 de badge-uri. Am uitat cum li se aici. Am făcut și eu level 40 de la 37. Astăzi vom lua și maimuța, că e bună și ea, de ce nu? Ok. Vom adăuga un skin care ne va ajuta. Da, așa. Îl luăm pe ăsta, că cred că o să fie bun. Sperăm. Asta e maimuța. Ia, stai să activăm maimuța. Unde e? Așa. Maimuța. Luăm și pe ăsta. Creștem și... Hai, creștem și level. Bun. Să dăm și un meș cu... Stai așa un pic. Da, hai să dăm și un meș cu maimuța repede. Să vedem dacă ne ajută la ceva și pe noi. Cred că la un moment dat o să cumpăr și Elite Pass-ul, dar nu știu, mă mai gândesc. Nu știu că bine că am luat aia, placa. O, digă. Tago nou și... Cred că cam joacă agresiv bat. Da, hai că am știut și eu să pun glue. Da, du-te, mă, că n-am avut viață. Da, maimuța am avut-o degeaba până la urmă. Într-un fel. Bine, în fine. Nu așa importantă maimuța. Și ne ascundem. Hai, vină încoa. Băi! Stai, mă, cu minte! Băi, ești rău, mă! Dar nu, că ești prost! Dar nu, că ești prost! Bine, e și seară, da. Mă simt ciudat cu maimuța. Oh, e mort. Vreau să zic că joacă cam agresiv, dar... Ah, ce n-am nimerit eu. Bă, n-ai prins câtă viață are! A, da?
Bine, într-un fel, practic, le las pe el. Băi, ești rău, mă! Na, mă, tu-ți gurița ta. Sunt bun. Mamă. E bună cau cât de cât. Sunt bun. Nu cred că mai joacă băiatul. Stai că am un plan. Cred că și ce fac. Mă omor repede. Hei! Du-te, mă, și eram sigur că îmi faci așa ceva. Bă, și eram sigur, măi, fratele meu. Nu, că... Bine, pe mine meciul ăsta îl dau și asta în conte de videoclip, că așa făceam doar cu placa și ăla și gata. Bravo, ești bun. În fine. Hai și repede. Că nu ne interesează pe noi asta. Pe mine mă interesează squadul meu. Crețu. Hai, cam atât și cu acest episod. Hai, pa, pa!